Salutare tuturor, eu sunt Mihai. Voi lupta în gala RXF de pe 27 septembrie împotriva lui Yasmin Agoston. Iar astăzi vreau să vă prezint o zi din viața mea. Astăzi este o zi lejeră, nu am antrenamente, este o zi de duminică. Când nu am antrenamente, îmi place să mă relaxez, să ies în parc, să mă plimb, să merg, să mănânc, chestii simple. Salut Ionuț, ce faci? Dar stop tapuri toți să intrăm pe furul să fim cât mai mulți. Sunt aici, filmez un videoclip pentru gala RXF și vreau să fim mulți pe live. O mare parte din timpul meu liber o petrec pe TikTok alături de prietenii mei, de urmăritorii mei, stau pe live-uri, pentru că dacă ei mă urmăresc pe mine, îmi oferă atenția lor, trebuie să le ofer și eu atenția mea. Am ajuns la mall, de obicei în timpul meu liber mă plimb prin magazine, vin să mănânc ceva. Când nu am antrenamente, este o zi mai plictisitoare, este o zi de relax. Acum mergem să mâncăm ceva, după vedem. Bă, fraților, nu știu cât de sănătos este să mănânci de la Mac, dar o dată pe săptămână eu zic că merită. Pentru toate antrenamentele pe care le fac, grele, foarte grele, 3 la număr pe zi, merit să mă răsfăț și eu cu așa ceva. Îmi iau Mac puișor, preferatele mele, mi-am luat un Big Mac. Și acum ceva de băut, îmi iau Coca-Cola pentru că m-am săturat de apă. O săptămână în continuu la antrenamente, zi de zi, numai apă, apă, apă. Am luat comanda, mergem să căutăm o masă, să ne așezăm și să gustăm desertul. Ce să zic, cameramanul mă filmează după ce am terminat de mâncat aproape tot Big Mac-ul. Dar nu nimic, vă zic poftă bună de pe acum. Termin și eu imediat de mâncat, fraților. Vreau să merg prin magazine să îmi cumpăr câte ceva. Iar după ce îmi cumpăr și găsesc ceea ce vreau, vreau să vizionez un film. Am ajuns la cinema, am venit să văd un film. Nu voi putea filma în interior pentru că nu avem permisiunea, dar revin după ce se termină filmul. Fraților, am terminat filmul, acum mergem să ne uităm prin magazine. Am ajuns în Intersport, vreau să mă uit la o pereche de mănuși pentru că îmi trebuie la antrenamente. Să vedem ce mai găsim pe aici. Am un noroc extrem de mare, am venit în două magazine de sport și nu am găsit o pereche de mănuși de box. Mergem în alt magazin. Fraților, am găsit aici o pereche de mănuși. Nu știu dacă e bine ce fac eu aici, poate mă vede și mă dă afară, dar... Găsim nici aici o pereche de mănuși care să-mi vină perfect. Acum plecăm din mall, mergem spre detectorul de minciuni. Și cam asta a fost o zi din viața mea. Una obișnuită. Fraților, am terminat și cu filmările de la testul poligraf. Aceasta a fost o zi din viața mea. A fost o zi foarte simplă, nu am avut antrenamente. O zi de relax. Acum o să merg spre Deva să reiau antrenamentele. Ne vedem pe 27 septembrie la gala RXF, unde voi lupta și sper să fie în favoarea mea rezultatul.